Mă adresez mijloacelor media pentru a comunica lumii cum am fost implicat în acțiunile din aprilie 2009. Discutând cu colegii de la facultate și prietenii din copilărie vis-a-vis de viața părinților noștri în perspectiva evenimentelor din 7 aprilie 2009, la care am participat activ, am hotărât că nu pot rămâne indiferent de poziția unor politicieni care inițial ne-au împins în stradă pentru ca ulterior să se dezică de noi într-un mod ipocrit. Diferența dă naștere minciunii și fățărniciei, care la rândul său se transformă într-un haos, care în final se răsfrânse asupra țării în care m-am născut și a cărei cetățean sunt. Dacă la bun început unii profesori la universitate ne îndemnau să contribuim la schimbarea situației și regimului din țară prin participarea la niște acțiuni pașnice, realizate de către unii experți delegați din Occident, apoi anume aceștia cu timpul și în mod sistematic ne-au implementat ideea unei revoluții sub egida tineretului studios. Atragerea noastră, da, anume a noastră, vorbesc din numele colegilor și prietenilor mei, a avut loc ca într-un film regizat la Hollywood. Începutul părea a fi romantic, manifestându-se prin întâlniri la taberele de odihnă din țările vecine, pentru ca ulterior, în mod deschis, să fim familiarizați cu scopul final al acțiunilor noastre. Nu am intenția să relatez cu ce anume ne-am ocupat la întâlnirile și seminarele organizate și prezidate de experții din Slovacia, Serbia, România și Ucraina. Vreau doar să atenționez că scopul final al acestora a constat doar în aducerea la putere a unei clase politice noi în Republica Moldova, reprezentanții căreia și-au stat în spatele nostru în ziua de 7 aprilie 2009 și care ne-au trădat fățiși când au văzut rezultatele operei sale. Intenția de a desfășura acțiuni de protest, care ulterior urmau să decurgă conform scenariilor prevăzute pentru Ucraina și Georgia, a fost chepzuite și punctate încă la finele anului 2008, în cadrul unor întâlniri la Vadă lui Vodă, ale expertului străin Marc cu colegii mei de facultate. Îi voi spune pe nume. Cine știe, va înțelege. În acel moment, nimeni din amicii mei cu care împărtășeam ideea eliberării țării de regimul corupt al comuniștilor nu era la curent cu faptul că cineva ne-ar putea utiliza în interesele sale politice. Anume, la finele anului 2008, eu și unii colegi și prieteni de-ai mei, circa 45 de tineri, am participat la o întâlnire secretă la Vadă lui Vodă, după un seminar deschis pe problemele monitorizării alegerilor pentru un șir de NGO-uri locale, unul dintre care făceam parte și eu. La acea întâlnire, în fața noastră a apărut un expert de proporție în desfășurarea revoluțiilor oranj și de catifea. Acesta ne-a fost prezentat drept colegul nostru, Bala, din organizația sârbă Atpor. A fost pentru prima dată când la întâlnirile noastre și-au făcut apariția persoane străine și anume din regiunile unde deturnarea regimurilor comuniste a avut loc cu susținerea din exterior. La noi în Moldova, Atpor are o altă denumire. Aceasta poate fi sesizată pe tot teritoriul Chișinăului, pe garduri, pereți, denumirea fiind Basta. Emblema acesteia nu este altceva decât un pumn de culoare neagră și, după cum spunea Steve, cu el o să-i pocnim. Apropo, Steve este directorul unei organizații străine ce le acordă unor politicieni susținerea în vederea debarcării regimului comunist. Anume, la Vadă lui Vodă, pentru prima dată a fost făcută publică intenția de a efectua niște acțiuni de proporție dreptate împotriva regimului din Moldova. Din afirmațiile unor colegi de-ai mei, am aflat că în rândul participanților la întâlnirea dată au fost persoane care anterior au asistat la asemenea traininguri și erau cunoscuți cu metodele de lucru în situații excepționale, deoarece au trecut instruirea în statul vecin. În general, cu noi și cu alte grupuri au lucrat aproximativ vreo 3 americani, Steve, Mark și Alex, câțiva sârbi și croați, Bala, Danko, Sârgea, Sinisha, Rasha, ucraineni, Dumitru, Petru, Misha, dar și de-ai noștri, Liliana, Mihai, Vlad. Tot ei ne spuneau că în caz de ceva, prin ucraineni s-ar putea înțelege și cu transnistrenii din Prarâv, ca să ne ajute. Ei ne învățau cum să ne comportăm în timpul protestelor, celor din să scandăm, cum să activizăm glota, ce să facem în cazul în care ne reține poliția și altele. Cu organizațiile de tineret a partidelor s-a lucrat aparte. Nu sunt sigur, dar cred că au fost și ei instructați tot în așa fel.
La instruirile petrecute la Vadul lui Vodă am fost familiarizați cu metodele organizării acțiunilor de protest, cum ar fi flashmob-urile. Anume astfel am început acțiunile din 7 aprilie în fața Parlamentului. Și știți, studenții imediat ni s-au alăturat, formând o gloată imensă. Aceleași cunoștințe au fost realizate cu succes și în perioada campaniei electorale. Ceea ce m-a pus în gardă a fost că Bala ne-a spus că, în cazul reținerii băieților din grupul nostru, trebuie să dăm mărturii că am fost bătuți și batjocoriți pe parcursul aflării la poliție. Ne-a fost explicat că informația de acest gen va fi răspândită imediat către organele mass media și aceste fapte vor influența populația, mai ales în rândul tineretului, care încă nu s-a decis să se implice activ. Mi s-a spus că vom fi plătiți bine pentru lucrul nostru, așa cum la rândul său au fost plătiți și cei de la Kiev și Belgrad, din care cauză băieții de la SEM a refuzat să primească bani, deoarece păreau a fi îngrijorați să nu fie numiți mercenari. În acest context, Liliana a confirmat cuvintele lui Sinișa, cum pe acel care aduce banii și ne mai sponsorizează în continuare este o organizație internațională sub conducerea unui oarecare Gari. Nu sunt la curent cine dintre noștri a participat la asaltarea președinției sau cine a instructat în acest sens, însă pot să vă comunic că acolo l-am văzut pe Dancu, care arăta foarte fericit. Chiar ne-am fotografiat împreună cu acesta în ziua de 7 aprilie, drept la scările președinției. Realizând în centrul capitalei planurile ce au fost discutate și aprobate de noi, i-am văzut pe Mihai și Xenia de la ambasadă. Ce m-a indignat însă cel mai mult este că niciunul nici altul nu s-a salutat cu Dancu, cu toate că se cunoșteau prea bine. Ori aflarea sârbului pe scările președinției reprezenta un plan bine chebzuit din timp? După acțiunile din 7 aprilie, eu, precum și o bună parte a colegilor mei, mi-am dat bine seama că am fost folosiți pentru a le permite unor politicieni să-și atingă visurile și să-și obțină portofoliile visate. Am fost folosiți, fapt conștientizat cu o lucru de amănunte. Nimeni din cei care anterior ne-au asigurat că vom fi promovați nu ne-a mai contactat. Fiind recent la Vadul lui Vodă, l-am văzut pe Steve și pare mi se pe Rașa, cum discutau cu niște ucraineni din Para. Aceștia nici n-au vrut să se salute. De la unii băieți cunoscuți am aflat că se petrec aceleași traininguri, numai că de data asta fraudarea trebuie să fie demonstrată cu listele electorale și nu cu votul morților sau cu multipla votare. Tot ei mi-au spus că experții i-au sfătuit în această electorală să folosească lozincile comuniștilor împotriva lor, ceea ce vedeți acum. Mi s-a creat impresia că de data asta croații, sârbii și alții doresc repetarea evenimentelor din 7 aprilie. Mai știu că au fost invitați de la Kiev liderii de la Para. Deci s-ar putea ca pe 30 iulie să fie deosebit de cald în centrul capitalei. Anume evenimentele ce s-au derulat recent, precum și cele planificate de unii experți din străinătate și de liderii unor formațiuni politice, cărora le este cel puțin indiferent viitorul acestei țări, m-au determinat să fac acest pas, și anume să-mi familiarizez colegii studenți să nu se dea conduși de cei ce ne vând și ce doresc să obțină prin intermediul nostru posturi și portofoliile puterii. Sunt conștient de faptul că nu orice mijloace de informare la care m-am adresat vor publica scrisoarea mea și sper să înțelegeți de ce. Anume din acest motiv am decis să o remit în adresa mai multor publicații și portaluri. În afară de aceasta, o să plasez și o înregistrare video cu acest mesaj. Scopul meu este ca lumea să vadă cu cine are de-a face. Despre partidul politic concret care avea să profite în urma Revoluției, faceți concluzii singuri.